Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире «Молдавская волна». Bine v-am găsit, stimați telespectatori! Priviți Unda Moldovenească, e o prezentatoare Diana Cartașova. În satul Orlovca, situat în raionul Reni, s-a pornit mult așteptata reparație a Casei de Cultură, care s-a pornit cu sprijinul și ajutorul primarului satului Mihail Cuvanji și vicepreședintelui Consiliului Regional Odessa, Iuri Dimcioglu. Reparația Casei de Cultură s-a început de la începutul lunii aprilie și de acum durează o leacă de timp și durează în timp, aș spune, foarte, foarte normal, pentru că îmi place, băieții lucrează, să țin de treabă. Facem, toată reparația se face cu ajutorul a fondului din satul Orlovca și cu tot un ajutor mare al lui Iuri Dimcioglu. Ei foarte mult au pus umărul și ne ajută pentru reparația Casei de Cultură. Facem, în acest moment se face interierul și avem pe plan să terminăm toate reparațiile interior și să ieșim afară, să facem exterior. Dacă o să fie tot pe plan, cum am pus de gând, vrem să terminăm la sfârșitul august, începutul septembrie, vrem să dăm de acum în exploatație Casa de Cultură și am promis ca să facem un concert foarte frumos în cinstea oamenilor care ne-au ajutat și ne-au susținut și eu cred că și lumea din sat a să susține, pentru că toți sunt tare mulțumiți, toți sunt tare bucuroși că se face, că de când s-a dat în exploatație din 1965 Casa de Cultură, niciodată nu s-a mai făcut așa reparații serioasă cum se face în ziua de azi. La momentul dat se repară tot, se repară podelile, se repară podinile, se repară pereții, adică tot se îndreaptă, se face scena, se schimbă toate ferestrele, ușile. Scena unde am avut, cum să spune, groapă pentru orchestre, s-a stupat din pricina că în ziua de azi nu mai sunt așa orchestre și din dorința așa noastră și a mulților participanți care au participat pe această scenă și s-au rugat toți și ne-am gândit și noi să o stupăm și am făcut-o dreaptă, să îndrepte, să monteze, da. Și așa-i. Ferestrele, ușile se schimbă, tot acoperișul se repară, se face, se pune peste tot, că să nu curgă nicăieri pe pereți, pe asta. Și așa-i. Adică, da, se face viceu, înăuntru se face bucătărie, înăuntru. Să vedem cu timpul tot, dacă să avem posibilități, poate să poată de făcut o festivitate oarecare, o zi de naștere, o asta, că să fie la noi în sat, că să nu se mai ducă lumea în alte sate, în alte orașe și să fie comod și la lume și la noi să ne fie plăcut. Dorim să vă reamintim că pe data de 22 mai, când Orlovca a sărbătorit ziua satului, aici a fost instalată o cruce din lemn, confecționată de către pictorul și sculptorul moldovean Tudor Botin. Recent, în Orlovca, de același maestru, au mai fost înălțate două cruci. Eu sunt autorul, sunt pictor, da, sunt autorul, fac schițe, fac asta, dar nu pot sta într-o parte. Nu pot sta într-o parte ca aceea, știi, cum îmi place să năcăjesc băieții, da? Adică să pun mâna și eu ceva să fac. Dar în marea majoritate o lucrează specialiștii, da? Fiindcă eu, de fapt, și pictez și una alta fac, da? Dar nu vreau câteodată special, nu vreau să mă bag acolo unde cred că altul ar face-o mai bine. Dar sub controlul meu, vă zic că eu tot timpul lucrez
și parcă n-aș accepta fără ca să fiu un fel de vizor. Vedeți, apar crucile astea și elementele astea, crucile astea în friză, crucile din părți. Câteodată cineva ar gândi că da, nu este prea mult, adică nu este plictisitor. Nu. Într-un ansamblu de asta, ele sunt calculate și sunt numerotate. Simbolul crucii, vreau zic că este simbolul jertfii. Vreau zic că noi când vorbim de jertfă, oare n-avem în satul ăsta lumii care s-a jertfit pentru neam, pentru sat, pentru copii, pentru familie. Avem atâtea jertfe că noi prea puțin poate am pus pentru dânsă. Lucrarea asta din centru, care este, da, ați văzut-o, păi tot este simbol al jertfii. Coloana, parcă ar fi, eu am spus-o, e coloana cerului, coloana jertfii neamului nostru, că eu când spun neamului nostru, eu nu-i, cum spune, separ, că sunt români, moldoveni, ruși, beloruși și mai departe. Neamul celor care au trăit aici, au născut copii. Crucea, de fapt, este înălțimea, lățimea și adâncirea credinței noastre. Dacă, să zicem, ca element așa, am vedea-o, să zicem, fără mântuitor. Eu, prin creația mea, mă stărui să nu mă repet, dar dacă luați seama, ele sunt aproape identice. Da. Aproape. Apare niște elemente aici, da? De fapt, elementele astea simbolizează nimbul. Adică noi îl vedem rotund, dar aici îl văd altfel. Razile astea pleacă în toate direcțiile, da? Și încă o dată ne mai confirmă că, de fapt, credința este cât în stânga, în dreapta, nord-est, adică înălțimii, adâncimii, lățimii și așa mai departe. Până la urmă, dacă luați seama, și culoarea se deosebește aici. Da. Acolo o vedem într-un colorit, aici o vedem într-un alt colorit. Mai, să zic așa, culoarea bronzului vechi. Mă întorc la asta. Mă strădui să păstrez culoarea lemnului, da, lemnului, dar și vreau să intru și într-un alt material, adică să fac imitații de bronz vechi. Și iată, aici se reușește, într-un fel. Clar că aș fi putut să fac, știți, niște ștergeri cu alte culori, cu asta. N-am vrut. O să-și facă treaba timpul. Dar am spus că stejarul ăsta, așa cum e el frumos, dacă întrece 100 de ani, păi ne întâlnim peste 100, să vă arăt că crăpăturile așa o să rămână, da? Dacă undeva să faci puțin mai mari, tot eu am să am grijă să le acopăr. Ați luat doar stejar pentru crucile astea? Stejar numai. Stejarul uscat, pregătit în cămiri speciale, scos, vreau zic, toată umiditatea. Adică nu se scoate, da, nu se scoate chiar 100% umiditatea, că este imposibil. Dar pregătit, uscat și încleiat, făcut pregătit tot la Chișinău și adus aici. Sperăm să ne întâlnim peste 100 de ani ca să mai vedem lucrările astea. Cântecul și dansul popular moldovenesc alcătuiesc un adevărat tezaur al neamului nostru. Astăzi, dragi telespectatori, vrem să vă povestim mai detaliat despre ansamblul folcloric Dor Basarabean din satul Utcanosovca, raionul Izmail. Ansamblul folcloric Dor Basarabean a fost fondat în anul 1994 de către conducătorul artistic Viorel Popescu, un om cu suflet mare care lucrează mult asupra dezvoltării și promovării culturii neamului nostru. Membrii ansamblului sunt persoane talentate, iscusite, pline de măiestrie și capacitate. Ansamblul Dor Basarabean este un grup multidisciplinar. În componența acestei trupe efectuează
alcătuiază soliști, instrumentiști și vocaliști. Unii interpreți ai ansamblului sunt la fel și membrii echipei de dans a colectivului. Timp de 22 de ani de activitate, ansamblul a creat un program variat de dansuri și cântece moldovenești și românești. Echipa a luat parte la cele mai prestigioase sărbători din Ucraina, Moldova, România, Serbia. Pentru maestrie și virtuozitate în interpretare, colectivul Dor Basarabean a primit numeroase premii și diplome de onoare la diferite concursuri și festivaluri. Colectivul a fost înființat în anul 1994. A fost o formulă numai de orchestră și în 2002 am înființat și formula de orchestră și dansatori, adică ansamblu folcloric. Coreograful e din Republica Moldova, se numește Sergiu Andrieș și sunt foarte mulțumit că am făcut cunoștință cu așa om, așa specialist.
un program, zicem așa, într-un program de concert de 2 ore care putem să-l facem azi, mâine, când doriți. Avem în repertoriu dansuri populare din mai multe zone folclorice, atât din Republica Moldova cât și din România. Ca suita transilvană, suita din Moldova, Дорогие телезрители, наша передача подошла к концу. До новых встреч на Молдавской волне! Emisiunea noastră a luat sfârșit, dragi telespectatori. Pentru dumneavoastră, ediția de astăzi a fost pregătită de Diana Cartașova și Tatiana Nidelcu. Vă dorim o zi bună! Fiți alături de noi!